Cea mai proastă idee este dus jos când ești în valuri din astea. Tricul e să te uiți întotdeauna la orizont, să ai un punct fix la care să te orientezi. Și așa nu o să ți facă rău niciodată. Sunt niște valuri mari de cel puțin 1,5 metru, cred. Din când în când. A trebuit să închid Genoa pentru că am schimbat cursul exact în direcția din care vine vântul și nu avea niciun efect. Mai mult de atât a cauzat și autopilotul să piardă controlul. Ups. Băieții se distrează acolo cu barca aia. Au făcut câteva tacuri în jurul balizei. De ceva mâncare făcută rapid din ce am găsit prin frigider. În rest, totul la fel, parcă s-a mai liniștit puțin apa, dar nu prea mult. Totuși sunt niște valori destul de mari din când în când. Acum, poftă bună! În continuare nimic în mod deosebit, viteza destul de mică, valori destul de mari. Am 2 ore jumate, 3 până ajung. Am și un partener de navigat. Nu a durat prea mult până am ajuns la ecluza de la intrarea în Enkhuizen, dar fiind duminică și neînvățându-mă minte, am avut surpriza încă o dată să mi se spună prin radio că azi nu există program de deschidere și trebuie să aștept până mâine dimineață. După o serie serioasă de înjurături, am legat barca bine pentru noapte, mi-am făcut ceva de mâncare și m-am băgat la somn. Timpul nopții, temperatura scăzând foarte, foarte mult, m-am îmbrăcat cu toate hainele pe care le-am găsit, pe care le aveam la mine, m-am băgat în sacul de dormit și chiar și așa tot am degerat de frig. Iar faptul că marina unde vroiam să ajung era chiar imediat după ecluză, la 5 minute, era și mai enervant. Dar recunosc că m-am învățat minte, iar de aici încolo am planificat totul cum trebuie. Am ajuns în Enkhuizen, după ce am petrecut noaptea în fața ecluzei. M-am sculat la 6 dimineața
Și am mers destul de repede, imediat am intrat după o barjă, am trecut, am ajuns aici. Chiar la un moment dat mă gândeam să sar peste oprirea asta, dar eram cam obosit și am zis că nu vreau să risc. Plus că era și foarte aproape, am venit, era liber. Barca e chiar acolo, se vede în depărtare. Cea cu moară de vânt în spate. Tocmai am fost la oficiul la biroul marinei. Am plătit pentru o zi. Am decis să plec mâine. Motivul este pentru că încă nu știu în ce direcție să o iau prin canale. Asta înseamnă să ajung într-o marină care se cheamă Lemer sau să o iau spre nord ca să o iau prin insulele din Friesland. Nu știu exact cum se numește în română. Și de acolo o să fac dreapta, dar este o ruptă mult mai lungă și mai complicată, cu maree, cu curenți marini, parțial foarte puternici. Și asta o să decid după masa asta, o să fac diverse cercetări. Rămâne de văzut. Interesant cum se oprește trenul în gara din Enkhuizen, exact într-un bar. Destinație ideală. Am ajuns în locul unde am făcut mini-excursie cu prima mea școală, la primul meu curs de navigație. Când l-am făcut în Medemblik, am venit cu colegii chiar aici și am lăsat barca câteva ore și am venit și am mâncat aici verse friet, care este un fel de mâncare tradițională. Interesant de văzut cum arată și pe timp mai urât. Atunci era soare frumos. M-am gândit inițial să vin să las barca chiar acolo, dar nu eram sigur dacă am curent, dacă am apă și condiții bune. Frumoasă alee. Dacă era vremea mai frumoasă, ar fi fost și mai frumos. Știam că olandezii sunt așa mari fani de bere. Cred că e a 5-a berărie pe care o văd în decurs de 10 minute. Frumos orășelul ăsta. Am ajuns chiar la ecluză, se vede acolo în depărtare. Acolo undeva în spate am petrecut o noapte. Și am venit pe aici, am făcut stânga pe acolo. Acum vreau să ajung la magazinul ăsta ca să cumpăr un senzor de motorină. Că nu-mi indică exact cât mai am motorină în rezervor. Deși plouă, e o senzație și o atmosferă plăcută, cumva. Merg cu velele, dar am dat și drumul la motor ca să ajung la timp, că nu vreau să ajung pe noapte. Ar trebui să ajung în jur de 6 la viteza asta. Pilotul pare că face treabă bună, menține cursul de 5 grade. Improvizația mea pare că
își face efectul. Încă nu funcționează indicatorul de motorină și am putut alimenta doar 5 litri cumva și s-a umplut rezervorul. Nu știu care e treaba acolo. Trebuie investigată cu siguranță, că vreau să știu sigur cât motorină am. Oricum am un bidon cu 10 litri de motorină de rezervă, care ar trebui să ajungă pentru 20 de mile în situații de urgență. Și dacă se vede, acolo este o regată. Sunt cumva în afara canalului navigabil, ceea ce e bine, că înseamnă că nu am multe nu am multe bărci pe care să le evit. Cam atât pentru astăzi, abonează-te, dă un like, scrie eventual un comentariu, dar în niciun caz nu uita, dacă ai barcă, nu ești dus cu pluta. Roșii, ouă, ca de obicei, după care cafea. Îl recuperez la NBH, s-a mai întâmplat. Și cam atât. Afară a plouat azi noapte, pe ud, se vede și aici.